Bătălia asta va face minuni. Dar nu știu ce mă așteaptă. Și alunecă cei 4, trebuie să prindă cuburi. Acum, cu atenție, iată, aruncă de jos în alt. Iată, s-au intersectat băieții acolo. Nu e bine să dai niciodată pomană cerșetorului. Fii profesionist, ce mama... Este un consiliu de maximă importanță, fiindcă în seara aceasta nu doar un concurent va părăsi competiția, ci 2. Ne-am trezit toți cu energie pozitivă, la fel ca și ieri, chiar dacă prima dată am pierdut. Vibe este foarte mișto și sper să-l păstrăm, acest vibe, chiar și după jocul de astăzi. M-a pus spun că sunt și eu fire sportivă și mi-am dorit să vin aici. Da, se Adică, vede. dacă era să zici că vin doar să mă impun din punct de vedere verbal, doar din punct de vedere al comportamentului, să încerc eu să iau atitudine de lider ca să elimin pe alții, să joc strategii, n-aș fi venit. Pe Diandra o văd foarte bine, eu îmi doresc foarte mult să o cunosc pe ea, mi se pare o fire foarte deschisă, foarte inteligentă, foarte deșteaptă, care tot timpul are vorbele la ea. Am avut impresia că la început de competiție, așa cred eu, prima dată s-a format o aură foarte mult în jurul lui Uve. Uve și chiar și Darius, ei erau liderii, aici am foarte mare avantajul că i-am cunoscut pe ei, pe titani. Și între ei exista Discuții. Nu discuții, exista o alianță. Biță, Vasile. Pizza cu Vasi? Erau prieteni mai mult decât restul. Biță, Vasile și cu Coțofană? Exact, erau. Ăștia 3 mi-am dorit să-i las acolo. Să-i las cu ei. Diana și cu Francesca, mi se pare normal, erau fete și se înțelegeau foarte bine. Duceți-vă acolo, că nu vreau să vă despart ca să fiți supărați și lasă-mi mie pe restul. Au o echipă care și-a dorit-o. Să vadă ei acum dacă au cum și-o dorit-o. Ascultă, m-ar fi pariat 100% că eu să iei imunitate și nu o să fie puși în situația asta. Îți garantez, eu l-am văzut pe Uve că nu înțelegea efectiv ce se întâmplă. Zici? Am urmărit reacțiile oamenilor și fețele. Nu înțelegea ce se întâmplă, pur și simplu. Am discutat despre minusurile celelalte echipe. Laurențiu își dorea cumva să știe mai mult și din echipa adversară. Bineînțeles, o chestie foarte bună pentru noi să ne cunoaștem adversarul. Acum nu mi-e atât de greu, dar dacă tot ajung cu echipa asta tot mai departe și, Doamne ferește, mai pierd și jocuri de imunitate, eu sunt convins, poate, așa o văd eu, că lumea nu o să mă elimine pe mine, eu așa cred, nu, în fine. Dar la un moment dat o să ne ajungem și cei care, știi, va trebui să și trădezi, că n-ai încotro, știi? Adică Dar nu se numește trădare, vezi, eu nu iau așa. Știi? Adică nu trădezi, dar Aici e vorba de maturitate. Să-l faci pe om să înțeleagă că totuși, despre asta. O să rămână probabil în timp cei mai compacți, cei mai buni, care funcționează cel mai bine ca și echipă. Azi noapte am dormit ok, m-am trezit undeva în mijlocul nopții și am stat cu ochii pe tavanul ăsta stelar cred că vreo oră și ceva, că nu m-a mai luat somnul. Mă odihnesc destul de prost, nu știu de ce, de vreo câteva zile, în sensul în care mă trezesc dimineața odihnit, dar după vreo 3-4 ore simt așa cum mi se duc bateriile. Strânsă lupta aseară la imunitate. Bă, da, ultimii am cine a stat, fost? ești Biță, nebun? Cudi și Cu cine a mine. mai fost? Eu. Francesca, Deci la o secundă fiecare ați dat drumul. photo finish.
Francesca la sol. Diana e ultima care rezistă. Bravo, Dia! Vița era lângă mine când îl vedeam cum stă fix cu bila aia, vai, nici n-a clintit niciun fir de nisip. Eu și Atlas. Dacă vreți să sprijine pământul cineva, îmi dați un telefon, mă îmbrac și vin. Ți-l pune pe umeri, Dia, dar tu ai crezut că ai pierdut. Da, eu am crezut că Pițu de fapt a câștigat. Că am închis ochii, am stat câteva, nici nu știu, 2-3 secunde și după mi-au alunecat și am zis, am aruncat-o și mă duceam acolo în spate și când aud că de fapt am câștigat. Dar era milisecunde, presupun, nu? Înainte să intru pe traseul ăsta pentru Colan, eu am zis, orice ar fi, astăzi vreau să dau tot ce pot. Nu contează de rezultat, dar astăzi vreau să dau tot ce pot, să văd unde sunt. Și aparent sunt departe și bine. Și de acum te simți cu colanul la gât? Mișto. Adică ești mândră de tine, nu? Da, chiar. Abia aștept să chilăresc un coechipier. Mă bucur că a câștigat Diana. Cred că e într-o poziție destul de ingrată, în sensul în care e greu, din punct de vedere uman, să execuți un coechipier, știi? Ai colan de imunitate și zici, tu du-te la duel și poate o să pleci acasă. Deci nu sufer deloc că n-am luat colanul de imunitate, dimpotrivă. Stau liniștit acum, o să mă uit să văd ce se întâmplă la Consiliu. Cristian, tu cum te simți? Ia zi, fratele. Cum mă simt? Mă simt senzație, invincibil mă simt. O să fie bine. Bă, eu mă simt... Trebuie să mâncăm bine asta. Eu mă simt bine mereu, dar știi care-i treaba? Oricum starea asta n-ai cum să o schimbi, este obișnuit. Vrei să vă zic ce am visat eu? Înțelegi? Am visat că o să câștigăm și primim telefoanele azi. Cum te simți, Cristian, așa? Te-ai trezit bine? Încerc să-mi revin, frate, să mă autostimulez. Asta încerc să fac, să mă autostimulez, dar pe mine mă distruge foamea asta. Foametea asta. Pentru mine nu e foame. Pentru mine e foametea asta. Foametea aia mare pe care o simte Marinescu, de exemplu, nu pot să spun că o simt și ce-mi dă mie putere, de fapt, e că mă uit că sunt bărbați în jurul meu care au rezistență psihică mai mică decât a mea. Ne adunăm toate forțele, toate energiile, da? Care? Toate. Care toate? Toate. Care toate, că măcar singura trebuia să zici, energie, că toate îmi spui când sunt acasă, în România, în București. Și încă o chestie foarte importantă. Energia tot, de la toți mă refer, mă. Eu vreau să mergem în formula asta mult timp de acum încolo, prin urmare, nu vreau să ne demoralizăm și să luăm și eșecul în considerare. Îmi doresc să fiu alături de echipa mea, să aducem punct în fiecare rundă, să rămânem modești dacă putem, dar totodată să arătăm adversarului că suntem capabili să-i facem față oricând și oriunde. Deci, așa cum am spus și ieri, Doriani, singurul care a avut 9 meciuri până acum și-o câștigat 9 din 9. Am vrut să-i dau un moral foarte bun, să interacționez cu el, să-l simt să se simte bine și să ne aducă punct chiar și astăzi. Știu că am cheia, dar nu știu ce mă așteaptă. Sunt mega curioasă, știu că e ceva de bine, însă sunt ca pe ace. La tine pe insulă există o cutie de o chestie de imunitate personală. Eu am cheia. Îți dau cheia, găsești cutia și avea unul de imunitate personală. Nu trebuie să afle nimeni. Cheia asta va face minuni, dar nu știu ce mă așteaptă. Într-un final am găsit cufărul minune. Sunt extraordinar de fericită și simt că șansa asta este unică.
Cutia era poziționată pe un copac, un pic deasupra unei crengi, de mărime medie, să zic așa. Dar când am văzut-o, am simțit că m-am luminat cu totul la față. După ce am deschis cutia, am găsit această scrisoare. Felicitări! Acum te afli în posesia a două puternice simboluri de imunitate. Unul dintre ele îți va rămâne ție, iar pe celălalt îl poți dărui celui care te-a ajutat să intri în posesia lor, sau îl poți păstra și pe acesta și să-l folosești pentru a salva pe oricine altcineva. Alegerea este a ta. Atenție! Aceste două simboluri pot fi folosite doar în următoarele 3 consilii. În caz că nu sunt folosite, li se va anula puterea. Cu siguranță îl voi înmâna lui Sebi, pentru că mi-a arătat încrederea lui față de mine și vreau să-i mulțumesc pentru asta. Aștept momentul oportun să-i dau lui Sebastian acest simbol. O să-mi fie greu pentru că iarăși trebuie să ne ascundem, dar cu siguranță ne vom descurca. Eu plec la joc cu gânduri foarte pozitive. Știu că pot să lupt pentru echipa mea atât cât este nevoie și până la urmă o luptă pierdută nu înseamnă și un război pierdut. Sunt convins că o să avem un joc foarte strâns, pentru că și Dragonii, așa se numesc acum, au o echipă foarte bună, sunt foarte ambițioși și dornici să câștige. Oarecum le-am călcat peste orgoliu, câștigând ieri și chiar și în prima zi, când am pierdut la limită, și o să fie meciuri strânse, o să fie meciuri foarte strânse de acum încolo. Dragoni și leoparzi, bine ați venit la joc și hai să vă dăm energia cuvenită și respectul cuvenit, pentru că, iată, alte 3 zile de joc se scurg. Tribul verde, tribul leoparzilor, este chinuit de foame, iar tribul galben, tribul dragonilor, deși își dorea liniștea unui consiliu tribal, 7 dintre voi o și știați, ați pierdut imunitatea per ansamblu, iar acum neliniștea eliminării planează asupra voastră și vă dă târcoale tribal dragonilor. Cristiane, la tine, deși aveți imunitate de trib, ai și un mare dușman acolo. Foamea! Foamea se pare că pe tine te împinge să intri în anumite discuții și te-ai ciondănit cu o camaradă de acolo, cu Diandra. Cum stau lucrurile, Cristiane? La mine nu e foamete, la mine nu e foame, e foamete, așa consider. Este, cred că o perioadă, cred că cea mai grea perioadă a vieții mele trăite până la momentul acesta. Am diferite stări, mentalul meu este foarte jos, încerc să-mi revin de fiecare dată, în fiecare secundă a zilei, a nopții. Corpul mă doare n-am avut în viața mea așa dureri. Mușchii simt cum se duce toată pielea după mine, toată musculatura, simt că sunt un os întreg. Ideea este că încerc să fiu longeviv în această competiție, dar cât voi putea și eu, bineînțeles. Da, am avut o mică, de fapt câteva minuțele, o altercație mică cu Diandra. Ne-am strâns în jurul focului și Laurențiu a început să ne povestească ceva. În fața lui Filip era o mică, ultimă rămășiță de cocos și l-am întrebat dacă vrea să mi-l ofere, dacă îl mai mănâncă. Nu cred că am deranjat atât de mult încât să strică conversația care se petrecea la momentul acela. Și Diandra, dar și Larisa au spus că mi-au atras atenția să-l las să vorbească. Eu n-am avut intenția să nu las să vorbească pe Laurențiu, ci doar să, în silent așa, să iau și eu bucățica aceea, să o bag în guriță și să continui acea discuție. N-am vrut să deranjez. Diandra,
Domnul Dan, toți avem stări și odată cu stările colegilor mei și cu stările mele învăț și eu. Îmi susțin în continuare ideea, faptul că înțeleg, foame există pentru toată lumea, poate pentru Cristian în anumite momente este o senzație mai puternică, dar asta nu înseamnă că nu trebuie să ne ascultăm unii pe alții și că nu sunt poate uneori alte lucruri care primează în fața unei firmituri de nuci de cocos pe care ar fi găsit-o și 2 minute mai târziu tot acolo pe farfurie. Ce aș fi putut eu să fac mai bine e să nu fi pus benzină pe foc, ca să spun așa, și să nu-i mai răspund înapoi, să-i înțeleg probabil starea critică în care se afla, adică se vedea clar că s-au acumulat în el anumite tensiuni, nu-l scuz, nu-i caut scuze, spun doar ce aș fi putut eu să fac mai bine, să fiu poate mai tolerantă și să-mi dau seama că poate la unii se simte mai pregnant senzația asta și au anumite momente în care pur și simplu simt că nu pot să o depășească nicicum. Îi doresc să treacă peste chestia asta, o să se mai confrunte cu ea cu siguranță de acum înainte. Suntem la Survivor, trebuie să învățăm cum să ne înfrânăm poftele astea trupești și cum să ne cârmuim propriile slăbiciuni. Laurențiu. Vreau să spun că vreau să respect adversarul în orice situație, chiar dacă câștig, chiar dacă pierd, dar mai ales când o să câștig. Se pare că ieri i-am invitat pe ei să se plimbe și noi să lătrăm de fericire. Totodată se pare că dragonii sunt doar SF-uri și leoparzii chiar există. Plimbarea la eliminare. Cum e, Uve? Chiar simt să marchez cu aplauze. Valențe educative și deontologice excepționale și îmi place că într-adevăr își cunoaște și realitatea și a înțeles într-adevăr că ei latră și că noi suntem ursul, după cum a spus. Îi mulțumesc enorm de mult, tocmai pentru aceasta strâng mâna. Felicitări, nu mă așteptam la o asemenea profunzime. Baftă mare în continuare și o să ne vedem pe traseu să câștige cel mai bun. Doamne ajută! Mulțumim foarte mult! Bun. Dragonii, voi povesteați la un moment dat, Uve și Biță, despre comportamentul lui Cristian. Îl evaluați așa. Uve, tu spuneai că e prea leneș, că nu se implică în nicio activitate de camp. Să fie asta poate și o sursă, că stă prea mult în gândurile lui și vede foamea mai mult? Cum e? Vis-a-vis de Cristian, dați-mi voi să-l numesc domnul Cristian Marinescu, chiar dacă nu întru totul, dar să știți că pe aici, pe acolo se potrivește destul de bine că este domn. Ideea este că e o chestie pe care eu doar am constatat-o, declarația a fost a lui. Eu l-am întrebat ce statut ai în viața asta, care ți-e direcția, care ți-e linia. Mi-a zis, băi, eu sunt manechin. Ok, altceva? Ce construiești cu viața ta? Băi, uite care e treaba. Eu nu muncesc, mă. Eu așa trăiesc, că ăsta este felul meu de a fi, adică ceea ce am eu se pare, din ce declară dumnealui, că îi este arhisuficient să se descurce. Acum, cruditatea acestui test, că este un test al vieții Survivor 2025, îl pune la grea încercare, lucru care se vede că într-adevăr îl duce la niște extreme. Îmi doresc din tot sufletul bărbătește și ca la un prieten, ca la un amic bun, îi doresc foarte mult să tragă învățăminte bune din chestia asta și să-și aducă aminte la un moment dat că i-am spus, imaginează-ți că dacă ai face puțin diferit alte alegeri, ți-ai dat seama ce lume întreagă poți să descoperi și altfel e păcat pentru că pierzi foarte multe. Se pot gusta foarte multe pe acest pământ dacă ai fi diferit. Atâta tot. Biță. Pe mine nu atât m-a deranjat cât m-a mirat comportamentul lui Adi, pe care îl știu un băiat bun și sufletist și n-am înțeles de unde răutățile la sfârșitul jocului, de ieri, de ce reacțiile alea, mai ales că după ce au câștigat a venit și a făcut niște dansuri și ne striga niște chestii pe care nu le-am auzit, că nu-i dădeam atenție și n-am înțeles din două motive. Odată pentru că aici sunt foarte mulți coechipieri din cealaltă echipă și credeam că s-au legat niște prietenii. Și în al doilea rând, cum ziceam un pic mai devreme, pe Adi știu un băiat sufletist, un băiat bun și nu înțeleg de ce alege să se comporte așa, când de fapt un bărbat ar trebui să arate mai multă disciplină și mai mult autocontrol. Cum, Biță? Stai că n-am înțeles. Ce am făcut, frate meu? Nu, ai avut de câteva ori, ai venit în fața noastră și țipai la noi nu știu ce exact, dar atitudinea ta mi s-a părut că nu se potrivește cu sufletul tău bun. 100% nu dau
seama. Dacă îmi dădeam seama, chiar știam, dar nu... Ok, bro. Sebastian, care e starea de spirit în tribul dragonilor acum? Voiam să spun, să te întreb, capitane, dacă știi cum se numește un manechin care suferă de foame la Survivor? Cum se numește? Manechinuit. Cristian, ai auzit? Manechinuit? Da, mă bucur, asta este părerea lor. Nu îmi doresc să treacă și ei prin ceea ce trec eu acum. Trecem noi trecem. Nu știu ce să zic, că unii au caroseria mai mare decât alții. Hai să vedem așa. Serie aici. Unii dintre voi se vor mai liniști pentru că aici este o cupolă în dreapta mea. Sub cupolă există niște provizii! Astăzi avem jocul pentru provizii. Jocul pentru provizii. Iar aici, sub această cupolă, află cu 3, 2, 1... Provizii! Niște provizii, fructe și legume. Câte un mango pentru fiecare membru al tribului care învinge astăzi. Câte o ceapă. Câte 2 ciuperci. Și avem aici 500 de grame din orz. Este un orz foarte bun, foarte hrănitor, proteic, tot o specie locală dominicană. 500 de grame din acest orz. Tribul care învinge astăzi, că sunt 11, că sunt 10, își însușește această plasă, această desagă de provizii. Următorul traseu este un traseu deopotrivă intens. În spatele vostru se află un tobogan lat. Veți lupta în echipe de câte 3. Este obligatoriu ca primii care intră pe traseu să fie pereche mixtă, fată-băiat. Culisați, e un amestec acolo care vă ajută la culisare. Și aveți suspendate de grinzi 8 cuburi, 4 pe dreapta, 4 pe stânga. Poartă literele sacre ale acestui show, Survivor. Cei 2 trebuie să le culeagă în culisarea lor și să le așeze pe un rastel. 4 cuburi de fiecare, sau 6, sau 2, în funcție de cum o să nimeriți. Cert este că această echipă mixtă trebuie să amplaseze perpendicular pe direcția de deplasare cele 8 cuburi cu numele Survivor. După care mergeți și ridicați stegulețul, deja știți, acest fanion este semn pentru că cel de-al 3-lea membru al tribului, care regulă va fi de fiecare dată altcineva, va culisa și el, va merge ca pe apă și la un moment dat va ajunge la proba de final. Are 3 bile, ca niște ghiulele, care trebuie fixate la circa 7 metri e linie de aruncare, diferit fete, băieți. În acel coș, este literalmente un coș amplasat în partea superioară a acestei plase. 3 bile amplasate în acele coșuri vă aduc punctul. Iar 3 puncte, spuneți-mi voi ce pot să vă aducă. Proviziile! Provizii! 3 puncte aduc proviziile! Hai, un minut de strategie și începem jocul! Eu sunt la finalizare acolo. Ok, eu sunt cu tine Și cu Diana? Mergem primii 3? Deci eu mă gândeam să arunc eu Filip cu Dorian. Fetele, pentru că sunt mai descurcărețe, să mănesc că va trebui să pună... Dar trebuie să plece un băiat și o fată tot timpul pe Ok, da, 1, 2, 3. Noi 3 băieți o să aruncăm. Ok, și o să plece alți băieți. Oricum, la final, tot timpul trebuie să fie altcineva. Doar acolo se schimbă. Aruncă Filip o dată, gata, s-a terminat, trebuie să vină altcineva la final. Am vorbit. Dorian, eu și... A, 3, da. Cine intră pe traseu? Eu. Intru și eu. Sau Vasile. Vasile la fel, să intre și Vasile. Intră Vasile Coroțan și intru Vasi Coroțan atunci și eu la finalizare, a doua. Și la 3 la finalizare, dacă mă lăsați pe mine. Și eu cu mine. La 3-a finalizare? Nu pot. Dacă deja ai voie să joci. Eu nu trebuie să joc. La 3-a finalizare? Da, las că intru cu mine. Atunci ce faceți? Intră cu mine pe traseu și Darius la finalizare. Asta e a 3-a echipă? Da. Merge prima, Diana. Uite, Cine intră pe traseu? Trebuie un băiat pe care să intre pe traseu. Și eu mă bag al doilea. Bun, cine intră primul? Intri cu Diandra? Nu, intră primă, dacă tu ești primul și ea e prima, sunteți voi doi și mai trebuie un... Eu mă duc la finalizare prima oară. Păi da, frate, și facem prima echipă, brother. Facem prima echipă, brother. 1, 2 și mai trebuie un băiat. Pe asta ți-am zis. Dar oricum nu decidem noi ordinea. E vorba doar combinația în care intrăm. Ba da, aici decidem, Noi nu decidem. Aici decidem, ba da. Bun, mă, prima echipă, hai să... 1, Filip, Dorian și Diandra. Bun. Am ajuns la joc, trebuie să iau legătura cu Sebi fără să mă vadă nimeni. Bun, deci fii atent, am găsit pe insulă cufărul.
Și știi ce scria? Acum este momentul să reușesc să duc misiunea la bun sfârșit. Am ales să-ți dau, bineînțeles, a doua amuletăție. Logic. Logic. Așa, deci fii atent. Cu asta îl păstrezi. O să dureze 3 consilii. Așa. O să-l folosești tu sau poți să-l dai unei persoane dragi ție. Să salvezi pe altcineva? Dacă vrei să salvezi pe altcineva. Știi ce înseamnă asta? Că raportul de putere la noi în trib s-ar putea să se mai echilibreze un pic. Pentru că acum o să putem să vorbim și noi. 3 consilii. Dacă nu-l salvezi timp de 3 consilii, o să fie anulat. Ok, și ai și tu unul. Simbolul. Da, am și eu unul. Mi-am păstrat eu unul și ție ți-am dat unul. Mi-e frică să nu fim mâncați pe pâine, ușor, ușor, de puterea asta care s-a format, frații, pentru că ei, clar, luptă doar pentru ei doi. Și sunt 2. Deci din start ei au 2 voturi, orice ar fi. Din start a câștigat unul coloanul de imunitate? Nu, ei au câștigat 2 coloane de imunitate. Deși puteam să-l dau al cuiva, ți-am dat ție. Doamne ferește! În fine de tot. Cu siguranță simbolul acesta îmi va purta noroc, pentru că nu întâmplător l-am primit. Mă simt foarte pregătită, luptăm și câștigăm. Dumnezeu ne scrie povestea, Dumnezeu ne scrie fiecare victorie, astăzi este încă una. Lasă și pe noi să mâncăm ceva. Cum? Lasă și pe noi să mâncăm ceva. Apoi pe lăsate, că din partea mea... Nu m-am gândit cum o să fie. Am venit din civilii, din alea, nu să obișnuiți cu din alea. Eu am stat cu fetele 2 săptămâni, aproape n-am mâncat. Eu așa zic înainte. Așa nu mie. E vorba de trib, e vorba de ei, de povestea lor. Eu chiar țin mult la poveste, lucrez în domeniu. Traseul de astăzi este compus din 2 elemente pe care concurenții trebuie să le traverseze culisând. Apoi să introducă și să fixeze bile într-un coș aflat la înălțime. Concurenți, pregătiți, atenție! Și prima culisare, Diandra luptă alături de Dorian, Diana, alături de Darius, la înălțime Biță și Filip vor face proba. Iată acolo, au decuplat cuburile care poartă literele Survivor. Erau intercalate unele cu celelalte, astfel încât să le fie greu. Iată, cub de culoarea galbenă, Dorian luat de Val, l-a aruncat acolo jos. Doar când este gata, înscrisul doar atunci poate să ridice. Darius, respectiv Dorian, a ridicat Dorian, culisează acum Biță cu brațele înainte, ridică și Dorian. La fel face și Filip, nu mai au băieții de recuperat nimic acum, bilele. 3 trebuie fixate în coș, aruncările. Ca din oală, aruncare de bowling Biță, să-l vedem pe Filip. Aruncă bine băieții, o primă bilă galbenă introdusă de Biță. Arată Filip și au făcut treaba cei 2, câte una de fiecare. Iată ce aproape a fost acolo la Filip, a doua la Biță și a treia la Biță. Au mers acolo la Biță și literele și bilele. Este 1-0 pentru tribul dragonilor. Bravo! Bine, Biță! Bravo! La finalizare sunt anchete. Bravo! Mă bucur foarte tare că am adus primul punct pentru dragonii. Avem 1-0, ne e foame, trebuie să luăm proviziile. Let's go, dragonii! Nu sunt supărat, sunt mort de supărare. Pare rău că am pierdut, dar Biță a ajuns mai repede și a avut timp să-și facă toate mingile. Ce să fac? Se la vie, e un joc, e de noroc, dată viitorul să câștig. Ne conduc un punct, dar sunt foarte încrezătoare că o să câștigăm punctul ăsta, pentru că e vorba asta, sunt eu pe traseu. O să fiu la aruncare, așa că, Doamne ajută, am încredere în colegii mei. Câștigăm, am adus un punct, mai avem încă unul, suntem forță, dragonii rules. 1-0 pentru dragoni, alte 2 echipe ale triburilor sunt pregătite. Francesca și Vasile, Larisa și Adi sunt alunecătorii The Sliders, iar aruncători Lea și Roxana. Pregătiți-vă! Și alunecă cei 4, trebuie să prindă cuburi galbene, iată cum zboară cuburile verzi, aruncate Larisa și Adi. Recuperează Vasile, mai are un cub
și Francesca. Trebuie să vedem literele sacre ale numelui Survivor. Triburile luptă pentru provizii. Lea și Roxana așteaptă semnalul, vor culisa și ele pe tobogan în momentul în care, doar când se vede Survivor, se ridică verdele de la Adi. Mai are puțin în acest moment și Francesca a ridicat și Vasile. Culisează și se ajută acolo, iată, și Roxana. În acest moment, gândiți-vă, aruncă, Lea a aruncat, Rafală însă a ratat, este rândul Roxanei. Gândiți-vă că pe lângă acest amestec este și nisipul care joacă un rol, este această plasă obligă, circa 7 metri linie de aruncare la aproape 3 metri înălțime, este un coș și trebuie să introducă pe latura mică, este dreptunghiular, o minge, aruncă cu mâna stângă, am văzut-o ieri la imunitate pe Lea, cum a dovedit mingea de handbal cu mâna stângă, însă aceste bile nu sunt foarte grele, câteva sute de grame, însă trebuie să le cumpănească, 3 trebuie introduse. E 1-0 pentru tribul dragonilor pe culoarea galbenă, aruncă în rafală, mai puțin controlat fetele, însă vom vedea. Mâna stângă, Lea, aruncă înalt. A aruncat ce a introdus Roxana. Aruncă Lea, o bilă Roxana. Are nevoie de încă 2, toate cele 3 la Lea. A început să plouă și plouă și este și vânt. A fost aproape Roxana, cât de aproape acolo pe rama acestui coș. N-a prins Lea deocamdată. O primă bilă introdusă de Lea, câte una de fiecare. A fost aproape Lea la coșul Roxanei. Recuperează bile fetele. Câte 2 de fiecare în acest moment. Suntem practic în etapa 1 prinsă de Lea. Încă una, are 2 introduse, mai are nevoie de una. A ajuns-o și a trecut-o pe Roxana. Acum, cu atenție, iată, aruncă de jos în alt. Roxana, aruncare ca la bowling pe înălțime sau aruncare de tip handbal. Vom vedea, aruncat ce a ratat Lea, a fost aproape Lea. Însă, dacă 2 aruncări le ies, a 3-a iese mai necontrolat, efortul, tensiunea, triburile sunt strânse acolo. 3 bile introduse, 3 bile aduc punctul, 1-1, egalitate, Dragon Leoparzi. Bilele n-au intrat de data aceasta, dar sunt convins că vom câștiga jocul. Deci leoparzii și-au făcut treaba cu gheruțele, au luat 3 dintr-o lovitură eu și după aia ultima Larisa la fel, ca o felină sălbatică a luat. Și Lea, cu atul ei performanța în sport, a aruncat sublim, eu am fost acolo să o sprijin și îi spun ușor, respiră, calmitate, fermitate. Iau! Da. Păi intră ăla să pun un ochi. Eu nu văd decât cu un ochi, mi-a intrat să pun fix în ăla. Am zis că rămân la finalizare dacă... Da. Tura asta atunci eu finalizez și eu cu Ina. Cine-și dă strumul? Eu cu Mario. Tu, doi? Da. Ca un ghepard le-am luat. Pau, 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 3 și mai rămas una. Iau! Și alunecă cei 4, trebuie să prindă cuburi. Acum, cu atenție, iată, aruncă de jos în alt. Iată, s-au intersectat băieții acolo. Pe Darius aș putea să-l numesc laș. De aici încolo, dacă încerci să mă tragi pe mine în telenovele de genul ăsta... Înăuntru la voi aveți 2 echipe. Este un consiliu de maximă importanță, fiindcă în seara aceasta nu doar un concurent va părăsi competiția, ci 2. What? Sunt pregătită să intru pe traseu. Luăm punctul ăsta. Mama mea, ăsta e pentru tine. Pregătită de duș, pregătită de cină. Cine câștigă? Noi, dragonii. Egalitate restabilită de leoparzi. Dragoni și leoparzi luptă din nou 3 echipe pe traseu. Adina, Laurențiu, Mario și Ina. Atenție, pregătiți! Așteaptă aruncătorii Cristian și Uvedai. Cândva membrii aceluiași trib, cei 2 se vor înfrunta acum, Cristian și Uvedai. Zboară cuburile. Au mai rămas cuburi în spate, iată. Cuburi galbene, le desprinde Ina. Energie, frenezie, mișcă foarte bine cele 2 echipe. Trebuie să se așeze literele Survivor.
și flacăra la centru. Ina s-a desprins prima și îl eliberează pe Uve. Uve sare și culisează către final. E pregătit Laurențiu. Sare atletic acolo. Uve, vom vedea și pe Cristian. Deocamdată ceva probleme la Adina, la constituirea numelui Survivor. Acum poate ridica exact în momentul în care Uve a introdus o primă bilă. Arată la următoarea. Aleargă Cristian. Are bilele, are înălțimea, vom vedea. Cumpănește o primă aruncare, a dat pe coș, însă nu înăuntru. Are o bilă introdusă Uve. Ratează Cristian. E 1-1, a doua bilă introdusă de Uve Dai. Să vedem, fie dragonii, fie leoparzii vor merge în avantaj. Ploaie de aruncări la Cristian. O bilă. Aruncă foarte bine. O iată bilă introdusă de Cristian. Mai are o singură bilă. Cristian l-a ajuns pe Uve. Aruncă înalt, a aruncat peste linia acestui panou cu plasă. A fost aproape Uve acolo. A ratat Cristian la o bilă. Iată, s-au intersectat băieții acolo. S-au tamponat ușor în încercarea de a recupera bile. Cristian reușește în nanosecunda în care a introdus acolo Uve. 2-1 pentru tribul leoparzilor. La ce discuție am cu mine în capul meu acum, cu mine însumi, chiar nu am nimic de spus altceva. Sunt fericit că am adus punctul ăsta, îl dedic întregii mele familii și vreau să vă spun tuturor celor care vă uitați acum la mine, nu renunțați niciodată, indiferent de greutățile pe care le luați în piept. Vă pup și vă iubesc! Bum! Au un punct în față, am mai fost în situația asta, o să egalăm și recompensa aia vine la noi pentru foame și pentru moral. Astăzi sunt pregătită să iau punctul pentru că în celelalte meciuri nu prea am câștigat, așa că punctul acesta îl iau pentru mine, nu pentru echipă. 2-1 pentru leoparzi, o confruntare în care niciunul dintre triburi nu vrea să treacă prin a aluneca această porție de provizii. Luptă din nou combatanții. Pregătiți-vă! Avem trei echipe. Iată-l pe Sebastian, Silvia, Lea și Filip. Cei doi au aruncat Lea și Filip până acum. Acum trebuie să constituie cu cuburi pentru leoparzi. Sebastian și Silvia, prima dată pe traseu astăzi, trebuie să constituie și ei numele Survivor din cuburi galbene de această dată. Ceva probleme? Mai era un cub acolo, iată-l, uitase Filip în spate. Așteaptă Diana, așteaptă Izabela. Vor primi semnalul în același timp. Se ridică, iată, întâi Sebastian. Așteaptă în acest moment și iată-le. În acest moment Izabela culisează, aruncă Diana, aruncări înalte, 2-1. 2-1 pentru tribul leoparzilor. Și o bilă introdusă de Izabela, aruncată de jos în sus, aruncă Diana, aproape pe ramă a fost acolo. Diana, cât de aproape. Sunt la un pas și dragonii în urma leoparzilor. Jucăm până la 3, 2-1. O bilă introdusă de Izabela. Aruncă bine Diana, a ratat acolo. Aruncarea ca din oală poate funcționa. Iarăși aruncare către partea stângă. Acest coș are deschizătura. Baza mică în sus. A fost aproape din nou Diana pe înalt, însă acum peste acest panou a plecat Izabela. Pregătită, cu mâna stângă, cum aruncase mai devreme Lea, a ratat. Cu mâna dreaptă aruncă Diana. O a doua bilă introdusă de Izabela. 3 bile introduse de Izabela înseamnă 3 puncte, 3-1. Victorie pentru tribul leoparzilor. Mai puțin ca număr, au fost conduși și ei sunt cei care închid jocul pentru provizii. Mulțumesc! Ce nu ne omoară ne face mai puternici, iar mâine este o nouă zi în care vom dovedi cât de puternici suntem.
Mi se pare că la ei nu sunt așa diferent. Adică nu pun accentul Nu, ei se amestecă între ei și se bagă la toate, nu că doar ăia 3, doar ăia 4. Dar știi că asta a fost discuția și înainte. Păi ea mai zis, dar nu, eu nu-ți băgat Dar nu, înainte de a veni voi. Dar acum am jucat toți, Francesca. Cum ne-am amestecat și cine s-a băgat cum? Nu, dinamica, cum să ia, nu, tu cu ăla, tu cu ăla, tu cu ăla. Hai să ascultăm prima oară pe toți, că și eu am încercat să zic de 4 ori ceva și de fiat ați vorbit peste mine și am zis eu, a zis voi 5 minute mai târziu și a fost mare idee și chestii de genul ăsta, înțelegi? Eu nu mă simt parte din grup când vorbesc ceva, nu simt că ideile mele ar putea să aibă vreo importanță, înțelegi? Ești doar tu, cu Uve și cu Darius. Așa simt eu. Dar putem să le vorbim în camp. Asta vreau să fie pentru băiatul meu, Dominic! Dragoni și leoparzi, 2 triburi aveți Națiune Survivor România de acum înainte. Săptămâna asta 3 meciuri, 2 dintre ele adjudecate de leoparzi, 1 de dragoni. Au ajuns la best of, la 2 dintre ele mai aveau puțin și ajungeau și aici. Bravo triburi pentru ce ați arătat astăzi. Izabela a ajuns în urma Dianei. A fost foarte aproape Diana de 2 ori să aducă acest best of. Ai reușit să aduci victoria în tribul tău. Sinceră să fiu, pierdusem din speranță, mă destabilizasem foarte mult în urma celor 2 meciuri pierdute în trecut. Puncte. Cele 2 puncte în trecut, la meciurile trecute. Mi-am dorit foarte mult să înscriu punctul acesta și vreau să-l dedic fratelui meu care, din păcate, nu mai este printre noi și să fie mândru de mine și băiețelului meu, Dominic, și tuturor celor care au avut încredere în mine. Mulțumesc! Bun. La dragoni, Diana, ai fost foarte, foarte aproape acolo. Cum a fost meciul ăsta? Eu tratez fiecare meci și fiecare adversar cu respect. Nici de cum fiecare meci îl tratez cu maximă importanță. Am simțit presiune pe umerii mei că acest punct poate aduce mâncare în casa noastră. Din păcate, nu a fost să fie. Îmi cer scuze și față de colegi, dar o luptă pierdută nu înseamnă și un război pierdut. Mâine este o nouă zi, o nouă pagină în istoria noastră ca și trib și ca dragoni. Darius, ca strategie, ce n-a mers sau poate trebuia ceva diferit? O dată o pierdere și o înfrângere întotdeauna e o frângere. Singurul lucru care mă consolează astăzi că a fost o înfrângere curată. Adică am ajuns să facem cât de cât baie pe car cu săpun. Partea pe traseu nu cred că a fost deficitară în ceea ce ne privește pe noi, pentru că am ajuns cam de cele mai multe ori, am ajuns primii la lansat. Partea de lansat probabil va trebui să ne mai antrenăm, să aruncăm mai bine la ceea ce este un coș. Încetul cu încetul ajungem și acolo și ne bunătățim. Suntem toți împreună, toți în acel joc, suntem o echipă strânsă în continuare. N-avem ce să ne băgăm de vină deocamdată niciunul la celălalt. Mergem în continuare și mai mult ca sigur vor veni victoriile. Filip, ai ridicat mâna. Domnul Dan, acesta va fi și este punctul exilului, pentru că a fost obținut de către mine, Lea și mami, zis Izabela. Deci... Bun. Și voi ați fost aleși. Ultimul punct. Ultimul punct. Da. Deci, ca să câștigați puncte, mergeți în exil. Vă prinde bine exilul. Mulțumim frumos! Izabela? V-am mai zis, ultimii din urmă sunt ieșii din tâi. Când am fost ultima de pe bancă, această replică am spus. Domnul Dan, vreau să vorbesc. În primul rând, vreau să felicit și echipa adversă pentru că au luptat foarte bine și sunt foarte pregătiți. La fel vreau să, în fața tuturor, să îmi felicit echipa, dar totodată să le transmit să rămânem cu picioarele pe pământ, să ne bucurăm de acest punct. Ne-a ridicat moralul, am avut încredere în Marinescu din primă instanță, chiar dacă toată lumea l-a hate-uit, l-a criticat, l-a văzut îngânfat, se vede astăzi, probabil i-a dat o palmă lui Uve, l-a bătut și încă o chestie foarte importantă pentru Uve, mi se pare că săptămâna asta ai pierdut de 3 ori. Consider că ar trebui oarecum să nu mai intervii în discuții cu coechiperii noștri și foarte mult să-ți vezi de treaba ta. Probabil de multe ori umezeala trage prin mușchi și prin sol, cum trage sugativa, cerneala și s-a lipit de la Marinescu cumva. Ideea lor de a face declarații de genul ăsta pentru a destabiliza ceva aici sunt deșarte.
În continuare țin să cred că este doar un artificiu comercial, strategic, de a destabiliza o Uniune destul de puternică. Ceea ce se întâmplă de fapt la modul cel mai concret este că sub asprul soare al Dominicanei, la modul figurat, noi suntem sub niște nori negri, încă plouă. Probabil suntem în perioada în care ouăle acelea de dinozauri încă eclozează și, cum am zis, doar puțin mai este până când se finisează tot procesul și vom ieși la suprafață exact cum am declarat, din scrum și în cenușă. Uwe, vreau să te mai întreb ceva în fața întregii tale echipe. Mai devreme m-am apropiat oarecum viclean față de tine și te-am întrebat ce părere ai despre echipa ta. Mi-ai spus că ești născut în 78. Am dreptate? Ești născut în 78, în martie? Ok, m-am apropiat față de tine și mi-ai spus în felul următor. Să știi că mie nu mi-e foame, n-am nicio problemă, dar lucrez cu civili. Mi-e foarte greu să lucrez cu ei. Am dreptate ce ai spus? Nu minți. Ai spus că lucrezi cu civili și că te descurci foarte greu cu ei? Ai spus chestia asta? Mie îmi pare că am ajuns, capitane, la momentul în care, chiar dacă nu există faptic o mâță aici, va trebui să o rup în două, că n-am încotro. Elegant, frumos, gentleman până aici, dar s-ar putea să ne ajungă? În momentul în care un șef de tri vine la mine și îmi spune: fii bun, lasă-ne și pe noi să câștigăm ceva de mâncare. Și eu îi declar, zic, eu lupt pentru tribul meu, nu e de mine că eu rezist, dar aici sunt foarte mulți care au o viață ca de civil, nu ca mine, care am crescut aspru, ca soldații, cu pregătire specială. Și zic, eu lupt pentru ei, am răspundere față de ei. Asta era toată sintagma și toată declarația pe care i-am dat-o lui. N-am crezut vreodată ca atunci când te duci pe stradă, lucru care îmi confirmă încă o dată că nu e bine să dai niciodată pomană cerșetorului. Să vină să spună, lasă-ne și pe noi să mâncăm, ca mai apoi când mănâncă să te muște. Dar de aici încolo, cum am spus, norii negri se vor risipi, soarele va bate din nou deasupra Dominicanei. Esența nu se dezminte de adevăr niciodată. Și ține minte, cerșetorule, mâna întinsă care nu spune o poveste nu primește pomană. Cine? Fii profesionist, ce mama... Cine? Lasă asta, cine? Cristian, ai vrut să spui ceva? Da, mă bucur că am reușit să câștig acest punct pentru echipa mea împotriva lui Juve. Nu este ținta mea așa cum este și a celorlalți, dar după ce am avut acea confruntare foarte, foarte grea și vreau să vă spun că cred că și acum am mâna amorțită după atâta timp, am sperat să vină ziua cât mai repede să-l pot învinge și a venit. Îți mulțumesc că ai fost acolo și vreau să dau un răspuns, pentru că adineauri s-a spus că Marinescu nu prea a făcut nimic la viața lui. Ei, uite, una dintre ocupațiile mele de ani pe care am practicat-o ani de zile a fost de handbalist la clubul meu de suflet Dinamo București și cred că s-a văzut acum la final. Da? Mai departe vă mai povestesc când vreți. Declarații la cald, declarații purtate, desigur, în postura de învingători și învinși. Voi învinși și dragonii, văd că sunteți destul de uniți și remarc și apreciez această unitate, pentru că, până la urmă, ăsta e Survivor, un trib mănâncă, unul nu. Vreau să vă urez, leoparzi, poftă bună, proviziile, mergeți cu ele în tabăra voastră. Dragoni, știm sigur că la finalul acestei săptămâni pleacă unul dintre voi, oricât de greu, oricât de frumos, oricât de Survivor e aici, însă vă mulțumesc pentru că sunteți așa cum sunteți, la fel și vouă, leoparzi. Națiune, ne revedem la următorul moment. De unde altundeva decât de aici, din cuptorul ăsta fierbinte dominican care forjează dragoni, forjează leoparzi. Pe curând! Un joc foarte important. S-a văzut încă o dată unitatea echipei noastre. Am fost unul pentru toți și toți pentru unul. Bravo, familie! Pot să zic că este punctul care ne-a salvat, cu toate că ei mai trebuia să mai înscrie încă 2 puncte, dar m-am simțit că am salvat echipa. Oi, ce ceapă mare! Băi, eu zic să pui 3 cepe. Care?
ceapă la Ia mă să văd și eu ce am câștigat. Nu să fie consistent, mâncărică. Abia aștept să facem mâncarea să simt și alt gust. Mi-a fost dor și de alt gust, nu mă orez gol. Avem destulă ceapă și am vorbit să o păstrăm și pentru alte dăți. Băi, deci frate Sodarius, când îl întreba ce e de făcut, tremura, era varză, frate Rubu. Cine? Darius. Da, și la mine s-a adresat așa puțin... Și fratiso mereu bate câmpii, nu mereu, dar în mare parte bate câmpii, vorbește foarte mult și obositor și uite, nu mai este cel mai bun. Consider că echipa adversară deja se simte amenințată de noi, pentru că noi suntem cu liniștea dinaintea furtunii pentru ei. Ei, pentru mine sunt convins că toate o să scriu numele sau Uvă sau Darius. Curios, dar nu cred. Eu vor să cred că câștige asta va mâncare. fi. Bă, dar până la urmă poate să iasă oricine, că dacă este cineva, îi pică apă, poți să le ia pe oricine la duel. Da, și oricine e în pericol, oricând. Dacă o lua Tina talentul, cum se cheamă, talent? Da, imunitatea personală, poate să-l... Ce mai vacă, ce... Ina e bună. Talentul, Ina da, e are bună. și clopoțe la el. Colanul, dacă a luat Tina Colanul, îl poate pune pe Uve sau pe Darius. Problema echipa lor sunt doar două persoane. Uve și Darius. Sunt problema echipa lor, atâta. Cine? Pentru că Dar cum ar fi să ajungă la eliminări ei doi? Ei tot se bazează doar de ei doi. Numai altcineva. Da, la aici, la noi, da. noi ne bazăm într noi toate. Vezi mai ușor cu ăla, bro. Fiecare joc pe care îl luăm, mai ales ăsta că e de recompense, merg aceiași oameni la final. Cumva, poate la asta s-a referit Fran, cumva și eu aș vrea să joc finalul. Mi se pare că cei trei, Uve, Darius, chiar și Biță și Di, deci ar fi 4, intră toți tot timpul. Adică dacă Darius zice eu intru cu Diana, vine și Biță și îl completează, da, e foarte bine. În momentul în care ne ducem pe traseu, de cele mai multe ori, eu vorbesc acum, mă conectez mai bine cu Diana, vezi cum a fost și astăzi și cu Biță. De cele mai multe ori, dar nu sunteți doar voi trei, asta și pentru că n-ați încercat să vă conectați. conectați. Exact, nici ați încercat. Asta nu este foarte... Mie mi se pare că am fost o sportivă extraordinar de bună pe toate traseele, doar că n-am avut miligramul ăla de noroc la toate. Ei merg pe aceiași jucători în continuu, chiar dacă pierd puncte, ei tot pe aceiași se aleg. Nu are niciun sens. Și atunci aș vrea cumva, cel puțin am pretenția de la liderul nostru, să asculte pe toată lumea și să ne ia în seamă. Pentru că dacă tu mă ții pe bancă o dată sau de 2 ori sau nici nu mai iei în seamă, tu deja mă demoralizezi și mie îmi scade încrederea în mine, adică mi se ia și nu mai am chef să fac nimic. Vreau să înțeleg, voiați să fiți în echipă cu Diana Nu, sau cu voiam Biță? doar sau... să fim ascultați, un pic să ne dăm și noi cu părerea și să nu luați voi decizia instant de când s-a început strategia. Asta e tot. Îi simt foarte individualiști, mai ales acum că sunt în aceeași echipă, îi simt că au pus cumva monopol, să zic, într-adevăr sunt puternici, nu am ce să comentez aici, dar nu sunt singuri în echipă, ei trebuie să înțeleagă că suntem și noi concurenți. La celelalte echipe, n-am zis la nimeni cine să intre, care să vă luați, cum să vă luați. Noi vorbim ca echipă, nu vorbim de tine, tu iar te referi doar la tine ca individual. Punctuală, dar nu cred că voi când ați vrut să faceți echipele, a spus cineva, nu. Vasi trebuia să fie primul care să arunce astăzi. El nu a jucat în jocul trecut. Fără discuție, el trebuia să arunce. Tot respectul pentru ei doi, pentru Uve și Darius, pentru că tactic, clar văd lucrurile diferit față de mulți dintre noi, dar uite că și cu maestria lor s-au pierdut puncte. Pe Darius aș putea să-l numesc laș. De aici încolo, dacă încerci să mă tragi pe mine în telenovele de genul ăsta... Înăuntru la voi aveți 2 echipe. Dacă se stinge asta dintr-un punct, această candelă, această lumânare înseamnă că minți. Este un consiliu de maximă importanță, fiindcă în seara aceasta nu doar un concurent va părăsi competiția, ci 2. What?
Mama, Asta vine mirosul ăla. nu m-am Stai auzit puțin. asta de multe, Doamne! Ai, mai pune! Mamă, Diandra, cum pui după sfoară. Ușor, Diandra, nu te grăbi, mâncați, gura ei. destură. Că sar în foc după ceapa aia. Îmi era atât de dor și îmi lipsea atât de mult sfâritul ăla de ceapă, mirosul de mâncare, parcă mi-o imaginam pe mama în bucătărie. Îmi pare bine că nu sunt cu Francesca, când venea să vorbesc bot în bot cu ea și v-am mai spus eu că e slăbiciunea mea și miros a ceapă, nu știu dacă mă acceptă. Doamne, prima dată când mă bucur că nu sunt cu Francesca în același trib, jur. Îmi pare rău că Francesca nu este cu mine într-un trib. Am înțeles prima dată când am fost amândoi între triburi separate, dar am trăit cu speranța că la un moment dat o să fim în același trib. Să pot și eu să vorbesc mai mult cu ea, poate să dorm lângă ea, să povestim, dar cred că am nevoie de Francesca, cum și are nevoie de mine. Sincer vă spun, nu se mai poate. Unul fără altul e nașpa. Mâncarea a fost senzațională, am simțit alt gust în afară de orez, iert cu apă atâta. A fost super bun, adică ciupercile, ceapa, sincer să fiu, am fi mâncat și ciupercile goale, așa, călite cu ceapă, numai să mâncăm ceva alt gust să fie. Vă salut din Dominicană. După o noapte în care în sfârșit și eu m-am odihnit pentru că sunt singura din grup care nu se odihnește atât de bine. Ne-am trezit cu ploaie, însă nu ne-a stricat vibe-ul de dimineață. Dar-s curioasă cine are imunitatea, Deci dacă nu Ina poți sau... să oricum, vibe-ul care e acolo, Silvia știi sau... cum e? Da. Când trebuie să stai să gândești, n-au mâncat, uite, la noi e deja a doua masă înainte de Consiliu. Plus mango. Plus mango și n-au mâncat nimic. Sunt foarte curioasă de cum se desfășoară un consiliu. Sunt bucuroasă că sunt salvată și că nu sunt în pericol de eliminare nici eu, nici echipă, la familia mea. M-am zis că au început să se certe între ei. Dar voi băieți, între fete. tu Adi, care ai stat cu băieții, cum crezi că o să voteze? Vină mai aproape. Păi poate ieși și Vasile și dintre băieți. Zici? Silvia, Vasile, Coțofană. Și ei ar fi în pericol de eliminare? Da. Consider că Diana este, nu să zic adversarul meu numărul 1, eu pe Diana o consider foarte puternică, drept urmare eu aș fi ales-o oricând și o să o aleg oricând, pentru că mi se pare că suntem la același nivel, îmi place tot timpul să mă lupt cu oamenii pe care eu îi consider puternici. Din păcate, se pune foarte multă presiune pe ea, din ce am observat la jocurile și cu mine. S-a pus foarte multă presiune pentru că probabil, nu știu, dau cu presupusul, mă consideră și eu piatră tare. S-a pus foarte multă presiune pe ea și a clacat, atât cu mine cât și ieri. Ieri, din păcate, am văzut-o și mai destabilizată.
Îmi doresc să-și revină pentru că vreau să am un adversar puternic. Și celelalte fete sunt vizate. Clar, femeile sunt vizate, eu așa zic. Fetele sunt primele vizate. Dragonii? Cine sunt dragonii? Eu n-am văzut niciun dragon în echipa cealaltă. Eu cred că au greșit denumirea. Mai degrabă circarii. Nu știu, n-am văzut niciun dragon acolo, nici măcar o rămășiță de flacără, dar nici măcar o scânteie n-a ieșit în zilele acestea. Dar de ce voi așa gândiți inclusiv în tribul nostru? Coțofană e foarte frustrat, chiar dacă nu vrea să arate, pentru că a fost ales ultimul de către Uve. Lui Coțofană i-a căzut cerul în cap când a fost ales. El a ajuns acolo clandestin. Și el aici era leu în junglă. Da. Era cam în centru atenției. Se credea cel mai în centru atenției și uite că nu e. Printre cei mai. Da. Pentru mine nu va conta și nu va conta niciodată cine o să plece în această emisiune. Poate să fie și cel mai bun, poate să fie și cel mai slab. Mi-e egal. Mi-aș dori să rămână oamenii puternici. Posibil zi de Consiliu. Dacă de asta și cade toată cașcaraveta. Nu încerca. Voi credeți că e Consiliu? Bună. Posibile. Posibil. Aveți emoțiuni? Măi, după o săptămână destul de zdravănă, se pare că vine și momentul acela cu Consiliu. Da, o să fie interesant pentru noi ăștia care n-am fost dincolo. Sincer, nu-mi dau seama la Consiliu cine este vizat, pentru că suntem o echipă nouă, încă n-am apucat să ne cunoaștem atât de bine. De seară o să fim cu unul mai puțin. Da. Personal, sunt curios cine va ieși sau cine va fi trimis la duel. E o decizie cu atât mai grea, mă gândesc la votul meu în cazul ăsta, e o decizie cu atât mai grea pentru că nici nu am destul de multe date încât să-mi fondez decizia să spun da, sunt foarte sigur că așa e ok sau așa e ok. Avem și imunitatea, stăm liniștiți. Este primul consiliu la care o să merg, în care nu o să mai am emoții pentru mine sau pentru echipa mea. Liniștea pe care ți-o oferă totemul de imunitate nu se compară cu nimic. Bine ați venit, triburi, la cel de-al treilea Consiliu Tribal al acestui sezon. Și este primul în această formulă nouă, dragoni și leoparzi. Este un consiliu de maximă importanță, fiindcă în seara aceasta nu doar un concurent va părăsi competiția, ci doi. What? Veți afla mai târziu ce se întâmplă și detalii despre acest lucru. Leoparzi, săptămâna se încheie bine pentru voi, în timp ce asupra dragonilor plasează pericolul eliminării. Singura protejată fiind Diana, câștigătoarea colanului de imunitate personală, iar urnele destinului sunt cele pregătite voi, triba leoparzilor, aveți în acest moment totemul de imunitate. Adi, te-a mirat faptul că Uve nu l-a ales pe Sebastian? Că nu l-a ales pe Sebastian? Da. Pentru că odată ce mai venea unul, credeam că ei o să spună, băi, ia-l pe Sebastian, că majoritatea se înțelegeau cu Sebastian. Și m-a mirat că niciunul dintre ei nu i-a insuflat chestia asta. Uve, bagă-l și pe Sebastian, că e de-a nostru. A ajuns acolo neales. Deci s-a dus că așa a fost să fie. Dar nimeni nu i-a spus. Și m-a mirat chestia asta. Dar pe mine să mă aleagă nu, că știam că m-am certat cu fratele lui și știam că nu mă va alege pentru că vor fi topoare în cap, cu ghilimele. Crezi că l-a afectat pe Sebastian faptul că nu a fost ales? Că tu spuneai despre el că e obișnuit să fie în centrul atenției.
o să-i dea lui de gândit chestia asta. El consideră că este integrat între ei. Dar se pare că nu-i chiar așa. Probabil că nu-i chiar așa. Sebastian. Cred că el ar fi trebuit să vină, să avem o discuție bărbătească și să vină din partea lui să-mi spună care e motivul, pentru că eu nu știu motivul nici acum. În condițiile în care eu am comunicat câtorva membri din grup surprinderea mea, Bița a zis, uite, chiar o să vorbesc, dar nu s-a întors nimeni cu un răspuns. Deci ceva trebuie să fie acolo și bărbătește era să vină să-mi spună el. Mario și Biță, voi ați fost foarte atenți la o altă dispută. Ați analizat foarte atent dinamica capitanilor. Au fost cap în cap la propriu la un moment dat, Laurențiu și Uve. Biță, te gândeai ca nu cumva să-și piardă cumpătul Uve? Nu, era mai mult o discuție ipotetică. Face sport de contact de prea mult timp. În continuare nu înțeleg de ce sunt tot felul de reacții mai puțin plăcute din partea leoparzilor, mai ales în momentul în care câștigă. Ar trebui să fie mai înțelegător cu învinșii. Gradul de afectare pentru mine e 0. Și la fel n-am înțeles nici reacția lui Laurențiu. A spus la cameră ceva ce ar fi trebuit să rămână între capitani, adică suntem toți în aceeași oală, tuturor ne e foame, toți suntem departe de casă și cred că e foarte important să nu uităm că suntem oameni la sfârșitul zilei, indiferent de ce competiție există între noi. Laurențiu? Ce să zic, în primul rând îmi pare rău că am băgat râcă între ei. Dar doar am reprodus cuvintele lui Uve. Consider că dacă nu i-ar fi afectat, n-ar fi deschis acest subiect. Laurențiu, regreți o anumită abordare? Nu regret. Nu regret această abordare, doar am reprodus cuvintele lui Uve și consider că echipa trebuia să știe cum se adresează Uve față de ei. Nu știu dacă s-a referit și la fratele lui. Poate da, poate nu. Ridică mâna. Dar eu, unul, n-aș fi putut să spun chestia asta despre echipa mea atât de pueril, atât de repede, chiar după al treilea joc. Poate spuneam pe 2-3 sunt la supărare. Întâi Darius. La topicul care este acum prezent pe masă, din câte știu, s-a dat un răspuns și s-a explicat situația. Singurul lucru care se încearcă în momentul de față este să ne bage probabil pe noi într-o telenovelă. Ne vor destabiliza. Adică întotdeauna vor încerca, cumva, cum a spus el, să bage râcă între noi. Toată discuția și toată conversația pe care ei au început-o în direcția asta se bazează pe așa ceva. Dacă ar fi să întorc moneda, să facem același lucru, aș spune de genul: băieți, aveți grijă de concurat, concurați cu noi. Dar amenințarea se află între voi. Deocamdată nu, dar pe viitor. Pentru că înăuntru la voi aveți două echipe. Aveți echipa de 4, de exilați, și ceilalți, deocamdată, sunteți individual. Și momentul în care veți ajunge în situația în care suntem noi acum, va trebui să vă gândiți foarte bine pe viitor cum funcționează toată chestia asta. Nu vă dați seama acum, dar în timp o să vă dați că de fapt sunteți două echipe într-una. Momentul adevărului va fi în momentul în care va trebui să vă eliminați cu echipierii. Și atunci să o țineți foarte bine în minte că aveți o echipă care se cheamă cei 4 care ați venit din exil. Cum s-a pronunțat și ieri, a fost punctul exilului. Doar vă atrag atenția celor din grup să știți unde stați.
Izabela? Dacă eram o bisericuță, noi 4, domnul Dan, cred că Laurențiu m-a alegea din prima pe mine, pentru că eram grupul exilaților, nu? Nu era așa normal? În schimb, nu am fost aleasă de Laurențiu din prima, am fost chiar ultima de pe bancă aleasă. Unde a rămas să mă duc, consider că nu sunt 2-3 bisericuțe aici, este decât o familie. La sfârșit, toți o să concurăm unul împotriva celuilalt. Deci suntem pe cont propriu. Corect. Uve. În momentul în care începi să plantezi cuvinte în gura altora, se pare că tu îți îndeplinești, de fapt, rolul chibițului. Dacă nu știi care este rolul chibițului, întreabă în grup. Dacă nu are nimeni cultura necesară, întreabă acasă, întreabă zeii. În momentul în care n-ar trebui să faci notă discordantă și să stai deoparte sau separat de grup, în momentul în care ți-e greu. Noi stăm la un loc indiferent, că pierdem sau câștigăm. Cărțile le știm care sunt și le jucăm care cum putem. Află un fapt că de aici încolo, dacă încerci să mă tragi pe mine în telenovele de genul ăsta și mai ales să insinuez cumva că am mințit, am zis doar că eu răspund pentru mine în momentul în care este de suferință și n-aș putea supune pe cineva care nu este la fel de pregătit la ceea ce îmi cereai tu ca un cerșetor. Niciodată n-am zis că nu pot lucra cu acești civili, ba din contră. E o mai mare plăcere și un adevărat delir de simțuri, crede-mă. Adi. Vreau să fac un test. Poți să mă ridic? Te rog. Dacă se stinge asta dintr-un pumn, această candelă, această lumânare înseamnă căminți. Dintr-un pumn. Dacă nu se stinge, înseamnă că ai dreptate. Păi, dai direct în ea sau pe lângă? Aici. Ah, ok, la distanță, gen. Hai, tată. Concentrare maximă. Se concentrează. Hai, Balaure. Să nu sufli în ea. Ai! Oh, te aplaud. Pentru asta meriți aplauze. Am ajuns la momentul de care vă povesteam la începutul acestui Consiliu Tribal. Un moment foarte important pentru destinul acestei competiții și pentru destinul unuia dintre voi. După cum știți, Alex Furman a mers să-și facă investigații medicale pentru că starea de sănătate o impunea. Iar eu astăzi, aici, în această noapte de Consiliu, voi comunica rezultatele acestor analize . Dacă cineva are ceva de spus în mod deosebit, acum ar fi momentul să o facă. Acum, ținând cont de situația în care mă aflu, nu pot să am încredere în nimeni în momentul ăsta. Opa! Chiar în fața lui, pentru că vreau să-l invit alături de mine pe Alex Furman. Bine ai venit, Alex, te aștept lângă mine. Alex, în primul rând, cum te simți? Mi se pare că viața, în general, și inclusiv la Survivor, e ca un film. Și un film e plictisitor când te aștepți la ce urmează.
trebuie să se întâmple ceva și la mine s-a întâmplat ceva ce nu m-aș fi așteptat să se întâmple, dar mă bucur să vă revăd. Și noi, Alex! Alex, va trebui să facă această comunicare, care este, din păcate, o comunicare de fiecare dată dureroasă. Avem rezultatele analizelor pe care le-ai făcut din punct de vedere medical. Și acestea indică faptul că nu mai poți continua această competiție în aceste condiții. Alex, ai nevoie de îngrijiri elaborate, trebuie să te vadă un corp medical și asta se poate întâmpla doar acasă în civilizație. Înainte să plec, vreau să vă mulțumesc tuturor pentru faptul că ați făcut ca jungla să fie un loc în care mi-aș dori să mă pot întoarce. Alex, sănătatea este de cea mai mare importanță în Survivor și asta te trimite acasă. Tu urez succes pe mai departe, să te faci bine, îți poți lua rămas bun de la coechipierii tăi. Bravo. Spor. Mult succes. Magiciane, te aștept în delta. Cu drag. Mamă, dar ce bine îți stă cu un accesoriu. Să fie doar de tine, să faci bine. Cum e? Ești ok? Da. E doar de tine. Mă așteptam să se întâmple asta. O să ai asta pe mai târziu. Bine? Uite, ține asta și o secundă. Dacă ți-e greu, eu mă zic că poate nu ți-e cel mai ușor. Nu cred! Mulțumesc! Mulțumesc! Nu mă mai plânge. Haide-mă, că mă face și pe mine să plămești. O să-l verific pe bebe, bine? Te rog. Vă pup. Orice plecare lasă lacrimi, lasă emoții, lasă îmbrățișări, sau mai puține îmbrățișări sau deloc, dar în momentul ăsta a lăsat și o scrisoare alături de lacrimi. Francesca. În fiecare seară, cred că aveam o oră sau două în care mai discutam noi, mai ne lungeam puțin așa seara. Mi-e dor de el, adică simt lipsa lui în echipă, dar evident e mai important să facă el bine. Mă bucur că mi-a dat acest talisman, o să-mi amintesc de el și o să mă facă să mă simt și mai puternică decât sunt. Și mai ales că am văzut și aici un scris Bebe, care e cățelul meu de care mi-e foarte dor. Și m-a atins direct la suflet, așa că abia aștept să deschid scrisoarea. A sosit momentul. Trib, Dragonii, puteți merge să votați. Uve, mergi tu primul, te rog.
fac acest vot din punct de vedere sportiv, dar îmi pare rău că votez așa. Pare rău. Noi suntem dragonii, însă printre noi se află și un dragon cu două capete. Un dragon care atunci când câștigă un colan, de fapt câștigă două, care atunci când vrea să voteze, de fapt votează de 2 ori. Este singura legătură indestructibilă și cred că frații vor lupta împreună până la capăt și ne vor mânca pe pâine, pe toți ceilalți dragoni, iar eu îmi doresc să avem șanse egale în acest trib, așa că îl votez pe... Îmi pare rău, Darius. Eu n-am vrut să te votez, dar strategia grupului m-a obligat. N-am avut ce să fac. Încă o dată spun, sunt în minoritate. Sper să nu ieși. Silvia, îmi pare rău, e un vot sportiv. Cred că în momentul ăsta a adus cel mai mic aport la tot ce înseamnă probe și trasee. Vreau o luptă corectă pentru fiecare persoană din trib. Și explic cu părere de rău să urmă din motive de nesiguranță, poate.
Silvia, pentru că pe traseu nu rezistă tensiunii sau se împotmolește. Am aici urna cu votul tribului Dragoni. Înainte de a afla ce se află înăuntru, vă voi adresa o întrebare. Dacă cineva are ceva de spus în mod deosebit, acum ar fi momentul să o facă. Sebastian. Da. Dacă în primele zile pe insulă eu am fost cel care a găsit sticla cu mesajul răpirii zeițelor și atunci primul meu instinct a fost să mă duc să împărtășesc mesajul cu tribul meu, acum ținând cont de situația în care mă aflu, de data asta când zilele trecute am găsit o altă sticluță pe plajă, primul meu instinct a fost să mă duc să citesc singur ce scrie pe acel bilețel. Și să-l folosesc pentru mine, pentru că, așa cum spuneam, nu pot să am încredere în nimeni în momentul ăsta. Opa! Așadar, o să-mi folosesc imunitatea. Wow! Wow! Bun. Bine, bravo! Bun! Bravo! Ca să am un consiliu liniștit. Wow, wow! Bravo, Sebastiane! Bravo, băiatul! Sebastian, dacă vrei să-l folosești în acest consiliu și pe cale de consecință să te salvezi, va trebui să mi-l lămânezi și să-l considerăm livrat. Perfect. Și pe chatluit. Sigur. Te rog. Așa ceva surprise. Mulțumesc. Ce nu făcut la ăștia. Haideți să vedem ce au votat tribul Dragoni. Iar primul vot se îndreaptă către... Silvia. Silvia, un vot. Mergem mai departe. Următorul vot este pentru Darius. Un vot Silvia, un vot Darius. Un nou vot pentru Darius. Două Darius. Unul Silvia.
Darius. 3, Darius. 1, Silvia. Silvia. 3, Darius. 2, Silvia. Darius. Patru, Darius, 2, Silvia. Mai avem voturi. Dorian, l-am zis. Silvia. 4, Darius. 3, Silvia. Silvia. 4, Darius. 4, Silvia. Fetele s-au înțeles între ele, s-au bătut pe Silvia. Egalitate între Darius și Silvia, în afara Dianei și a lui Sebastian, poate fi oricine. Darius. 5, Darius, 4, Silvia. Dacă pe următorul vot este numele tău, Darius, tu vei fi nominalizarea grupului. Darius. Șase, Darius. 4, Silvia. Mamă, ce a ieșit acolo. Ultimul vot. Darius. 7 voturi te trimit, Darius, la duel. Darius, cum s-a ajuns aici? Sincer, e o surpriză, nu mă așteptam. Dar le luăm cum vin și vă știm cum să o face de acum înainte. Uve, și tu ești contrariat la maximum. Capitane, noi știm ce avem de făcut. Există o vorbă. Si vis pacem, parabellum. Dacă vrei pace, pregătește-te pentru război. Avem un nume care va merge la duel. Diana, venim la tine. Pe cine ți-ai dori să trimiți la duel împotriva lui Darius? Capitane, eu iubesc jocurile corecte. Un joc corect înseamnă șanse egale pentru fiecare luptător. În acest trib, unii dintre noi poate au mai multe facilități ca alții. Eu sunt de părere că fiecare dintre noi trebuie să aibă parte de o luptă corectă. Așa că în seara asta, la duel va pleca Uve. Bravo! Știam! Bravo! Știam! Bravo, sora mea! Bravo! Bravo, Diana! Așa trebuie, pentru că nu ai vrut să câștigi împotriva mea. Uve, cuvântul e al tău. O să joc cu dușman. Posibilitățile sunt nenumărate, capitane.
Și recunosc că mi-a trecut prin cap că e foarte posibil cu proxima ocazie, când o va avea cineva, să pună la bătaie doi frați să scape de unul dintre ei. Tactic sună foarte rezonabil. Dar cum am zis, aici suntem, asta facem. Pentru prima oară în istoria Survivor România, doi frați și un duel eliminatoriu. Mai există un prag înainte de a merge la duel și acela se numește Urna Destinului. Urna Destinului va hotărî soarta a doi frați în competiția Survivor România 2025. Darius? A sosit clipa destinului. Darius, ai cuvânt. Venind în această competiție, credeam că statul pe insulă va fi parte dificilă. Nu m-aș fi așteptat niciodată ca mai greu să fie plecatul. Și nu de dragul insulei, ci de dragul oamenilor de pe ea. Întrebarea care mă macină de câteva zile este: Cine e mai afectat de plecare? cei care pleacă sau cei care rămân? Darius, ai cuvânt. Apă înseamnă că poate să-și aleagă concurentul Darius. Rezultatul este același. Mi se rezervă dreptul de a alege cu cine voi concura în această seară. Așa este, Darius, cu excepția a două persoane. Acelea sunt Diana nu poate, are colan de imunitate și un alt simbol al Survivor este aici la mine, Sebastian. L-a produs în această seară, ni l-a arătat, l-am la mine, nici el nu poate fi nominalizat. Corect. Mă gândesc. Aș fi foarte curios dacă persoana cu care eu mă voi lupta în seara asta are capacitatea să se ridice în momentul de față în picioare, pentru că la un moment dat mi-a spus că ea simte, că este o ea. Francesca, da. Și a ridicat mâna Francesca. Telepatie, Darius? Telepatie, telepraștie. Ți-am spus. Darius, ești sigur că Francesca e cea pe care ți-o dorești la duel?
alegerea mea de a ajunge pe acele hârtii a pornit de undeva. Probabil greșesc, dar simțul meu, la fel, probabil ca și al ei, se direcționează către ea. Crezi că de la Francesca a pornit acest vot direcționat către tine? Dacă nu, mai mult ca sigur n-aș fi ales-o pe ea. Aș fi luat-o pe Silvia, fără doar și poate. Darius, Francesca, focusul este la duelul eliminatoriu, tribu, dragoni. Mergem acolo cu ei, mergem să fim alături de ei. Voi, leoparzi, la odihnă, pentru voi se încheie săptămâna de Survivor. Națiune Survivor România, haideți împreună că avem super duel în această noapte magică din Dominicană. Pe curând! Fran, înainte de a afla verdictul final, mă macină niște gânduri. Mi-e teamă că drumul meu se încheie aici. Nu mă mai plânge. Venind în această competiție, credeam că statul pe insulă va fi parte dificilă. Nu m-aș fi așteptat niciodată ca mai greu să fie plecatul. Și nu de dragul insulei, ci de dragul oamenilor de pe ea. Întrebarea care mă macină de câteva zile este: Cine e mai afectat de plecare? cel care pleacă sau cei care rămân? Voi ați fost pentru mine definiția vorbei oamenii fac locul și vreau să știți că aș fi supraviețuit oriunde cu oameni ca voi lângă mine. PS. O să mă asigur că bebe e ok, continuă tu ce eu nu am putut. Și promit că așa am să fac. Un trib nou, tribul Dragonii, 9 dintre ei asistă la un duel de excepție. Cel puțin în formă, în acest moment, e primul duel mixt al acestui sezon. Pentru unul dintre voi, Francesca, Darius, va fi ultima noapte din acest sezon de Survivor România 2025. Asta e o certitudine. Hai să povestim de joc. În spatele nostru se află două structuri, rampă și șgheab, să-l numim șgheab pentru că pe această masă lungă sunt 21 de piese de domino. Sunt 6 pachetele câte 3, ultimul pachet are 2. Piese de domino dreptunghiulare și bilă. Filozofia acestui joc este să aruncați pe acea trecere șipci puse ca într-un fel de labirint. Mișcarea bilei trebuie făcută și gravitația face restul. Cât bila pe care voi o aruncați se mișcă, voi trebuie să asamblați acest ansamblu de domino pentru ca la final ce vrem să vedem este impulsul final al bilei să lovească piesa pe care o vedeți acolo de culoare verde sau galbenă deja amplasată și să mute la capătul celălalt al mesei în coș o altă piesă. Piesă în coș înseamnă punct. Cel care ajunge primul la 2 puncte. Asta înseamnă 3 posibile dueluri. Și sub nicio formă, niciun moment, bila nu trebuie să vină la sol, nici piesele, o piesă în coș. Baftă, să înceapă jocul. Francesca, Darius,
Survivor România 2025, duel mixt, începe acum. Și-au dat cu fermitate drumul la bilă, încep să așeze piesele. Una era pe poziție deja. Bila aruncată, o mână face o acțiune, cealaltă mână o altă acțiune, coordonare, ochi, mână. Veni Bila înapoi, la Francesca, însă deocamdată nu-s problema atâta vreme cât se prinde Bila. Bila, coborârea Bilei este încetinită de aceste șipci. La un moment dat, iată, se mișcă repede, prinde acolo în ultima secundă Francesca. Ce bine, s-au dus la Darius, ce bine a prins. Bun, să vedem, Darius așează, măsurând, cu atenție, deja. Miza crește pe măsură ce te apropii de capătul cel mai îndepărtat al mesei, cu un ochi la această rampă. Ambii concurenți dau primul duel mixt al acestui sezon. Un sezon care a pornit cu zeițe și titani și acum avem triburile dragoni și leoparzi. Fiecare cu o strategie foarte ingenioasă. Vom vedea care este cea de succes. Jucăm până unul dintre ei ajunge la 2 puncte. Este primul punct în dispută. Ce viteză de execuție. Bila nu trebuie să cadă la sol. Cu repeziciune se mișcă amândoi. Încă o piesă la Francesca, 2, la fel și la Darius, cele din mijloc le reașează. Și acum așteaptă Francesca să vadă, nu? A fost o pauză mai mare, un gap între piesa întâia. Ai un spațiu mare în stânga undeva. Și a doua. Iată, s-a dus la Francesca. Acum, iată, la Francesca s-au dus față-spate, nu însă Bila la sol. A salvat iarăși last minute save. Să-l vedem pe Darius. Gravitația face coborârea acestei bile, care este încetinită de șipci, însă inexorabil Bila coboară, trebuie prinsă. Hai că poți face reglajele și pe drum. Lasă să cadă. Ne apropiem de momentul la care probabil unul dintre ei, dacă nu chiar amândoi, alege să vadă dacă... Hai, merge. S-au dus la Darius, s-a oprit la Francesca. Se duce. Cu respirația întretăiată. Wow! O întreagă arenă de luptă a urmărit ezitarea pieselor. 1-0 pentru Francesca. A reușit, iată, să plaseze prima piesa înaintea lui Darius. 1-0, merge mai departe. Un final de joc, un final de rundă formidabil oferit de Francesca, 1-0. Darius e în continuare în joc. Am schimbat mesele, am schimbat culorile, e același joc, aceeași motivație, 1 rămâne. Baftă din nou și începem. Pregătirea ultimei piese. La Darius, schimbare de strategie. Francesca, de asemenea, așezate în ordine, încă o dată, sub presiunea căderii certe a bilei, sub impactul gravitației la sol.
văzut acolo câteva piese, s-au dus la Francesca, însă trebuie să le reia. Va repune pe poziție. Lansează, se calibrează, ascultă, însă Exact, doar ei încearcă să știu. muți un pic mai în La față stâlp, la fiecare. penultimul, acolo e distanța mare, nu știu dacă pică. Deasupra, la penultimul stâlp. Acolo, dreapta un pic. Mi se pare asta prea apropiat. Mai lăbărțează ultimele 4 și adu-le mai înapoi. Mai lăbărțează spre dreapta. Le las? Mai un pic. Stai să-mi dau seama. A lansat Darius, s-au angrenat una pe cealaltă și s-a oprit. Prea mare aia din stânga. Stai că și aici vreau. Uite, la ultimele de distanță mai mică ar mai putea să tragă de acolo. Da. Amândoi La penultimul pregătiți stâlp, pentru a iar distanța s-ar lansa. putea să fie mare. A lansat. Hai, nici aia nu prins. Nu mai Aici pune pe ceva prima, nu e așa ok. aproape. Atenție la bilă! Uite la pen a treia de la capăt. Mai poți câștiga. S-au dus și iată, bine. Piesele verzi, avem 1-1 în acest moment, punct greu. Dă-i drumul să vedem dacă o merg sau nu. A lansat acum și Francesca. 1-1, avem egalitate între Francesca și Darius. Greu, foarte greu punct. Aici? Aici. Și măsoară clar din prima, Darius, și ți-am zis ce, aici, acolo câștigi odată și după aia la rând. Și măsoară exact cât timp este. Exact și rapid. Focus amândurora, baftă. Începem. Își apără șansele. Nu uita de prima, Francesca Darius. și Darius. Francesca e departe. Sunt prea departe? Da, măsoarele, te rog. E ok. Totdeauna bila să funcționeze pentru a vă putea aranja piesele de domino. Franci, tu ești sigură că prima trebuie să fie lipită? Da. Și în cealaltă parte nu prea văd că e lipită. De piese dispuse longitudinal pe această masă. Se antrenează una pe cealaltă, plasând-o pe ultima în coșul aflat în capătul îndepărtat al mesei. Uite cât de departe e. Nu le depărta atât de tare. Stai că prima oară trebuie să ajungă și în coșa aia, degeaba. Măcar un pic să le, știi? Vom vedea, e 1-1 Francesca Darius în duelul eliminatoriu, al treilea al sezonului. Cam ești. Vom vedea. S-au amplasat. Măcar cât de cât și după aia le mai ajustez. Înțelegi? Alea-s departe rău. Extraordinar de solicitant. 1-1, fiecare dintre ei și-a judecat o rundă, întâi Francesca, apoi Darius. Jucăm până la 2. Cine învinge acum, cine plasează piesa în coș, Și de acolo de unde ai rămas, se întoarce, trece de un duel istovitor, extenuant, însă extrem de onorant. Cine pierde, pleacă acasă.
lasă să vedem. Nu o las. Nu riscă, Francesca simte că mai are acolo un fine-tuning de făcut. Acolo, perfect. A funcționat această strategie pentru ea la primul punct al jocului, vom vedea acum. Merge! Pe Francesca, Bine, înapoi fata! în trib. Se mișcau și piesele la Darius. În acest moment, după un duel istovitor, Francesca învinge pe Darius și se întoarce în tribul Dragonii. Să mă fi ghidat pe ideea mea. Bă, cât să te mai fi ghidat? Că ți-am explicat ce am avut de explicat, dar nu, scădea unde trebuia. Bravo! Chestii un pic de finețe, de ce să-i... M-am gândit că poate ai luat o măsură, ceva. Am luat o măsură, dar nu a fost bună. Și acum se vede, înainte de penultimul stâlp, mereu ziceam acolo în zona aia. Care e penultimul stâlp? Ăla e penultimul stâlp, ultimul stâlp e de la coș. Eu mă uitam, eu mă uitam la plăci, nu mă uitam, deja mă zic de ultimul stâlp. Și după plăci, dacă ți-am zis la număr, indiferent cum ar fi, nu era. Bravo, Francesca. Mulțumesc frumos. Încep cu tine. Felicitări. Mulțumesc mult. Te rog să mergi înapoi. Deci, iată propoziția pe care o așteaptă. Bine, fata. Mulțumesc. Știi ce ai de făcut? Ia de ce mi-a rămas afară. Să ai grijă de tine, de tot spatele, de tot. Să să care sunt, care au fost cu noi. Restul știi. Și restul pe lângă o parte. Da, sunt la poze terorize ușor să... Fratele mai mic. Și am un frate mai mic și știu cum e. Se rupe inima, dar în același timp eu cred că ar trebui să fie și inima plină de bucurie, pentru că ți-ai apărat șansa la cel mai înalt nivel și o concurentă foarte puternică este cea care se întoarce. Cum e, Uve? Cum e? Un viking zicea odată, dar un viking adevărat, nu vorbesc de imitații. Acum, mulți vor trebui să calculeze ceea ce n-au văzut încă. Te gândești la un payback? Răzbunare? A, nu. Răzbunarea este arma prostului, nu vorbesc despre altceva. Ce anume? Vorbesc despre un întreg set de abilități și de cunoștințe care stăteau încă într-un penar bine puse deoparte. Din moment ce am rămas singur, clar îmi va fi mult mai greu. Dar ce surpriză vor fi capitanii de aici încolo. Poate că n-au văzut mările. Consider că rezultatul ăsta e nedrept? Nu consider că e nedrept. Formula pe care a fost bazată a fost chiar bine calculată. Darius, veni momentul să sting flacăra. Ai adus, alături de fratele tău, prima victorie din acest sezon. Mulțumesc, capitane.
Gândește-te că toate lucrurile astea le văd oamenii de acasă. Și dacă ai stat o oră aici, n-ai stat o oră, ai stat mai mult, au marcat acolo. Aveți deja oameni care se uită la voi cu respect și admirație. Cred că respectul și admirația, în primul rând, venea din echipa care presupuneam că suntem, ca și ansamblu. Partea din spate, eu presupun ca și un complot, având în vedere că s-au temut că suntem mai puternici, chiar dacă suntem doi sau suntem unul, dar era ajutorul echipei să ajungem mai departe. De acum înainte, presupun, poate vor face bine, poate vor face rău. Singurul lucru ce îi pot dori, fratele meu, un drum, indiferent cât de diferit, de greu va fi, doar să treacă prin ei. Atâta doar. Ai un sfat să-i dai? Lui Juve dai? Doar să spăjească spatele. Pentru că scorpioni sunt în tabără, am omorât eu unul. Numai să ai atenție mare la vipere. Darius, ăsta e momentul la care flacăra ta în Survivor se stinge. Judoka adevărat, știi cum intri pe tatami, primești salutul nostru, os, rei. Îți poți lua rămas bun de la cei cu care, alături de care ai luptat și îți urez succes pe mai departe. Mulțumesc. Continuă să inspiri și să fii frate și să fii puternic. Drum bun! Să mănânci și cât pentru mine, mai mult, că mie mi-e foame, mănânci pentru mine. Să creșteți mari. Domnilor, domnișoarelor... Chiar vreau să-mi iau la nu, revedere. nu poți. Nu? Nu poți, pentru că viperele nu le suferă la senul meu. Și de-aia îmi pare rău. E greu. E greu să accept chestia asta. Ok, nu. Treaba ta. E doar un joc, Darius. Nu am nimic personal cu tine. Știu că este un joc, tocmai de aia vă respect alegerea voastră, dar aia nu presupune că trebuie să și mă aplec în fața voastră. Am trăit într-o familie, sau se presunea că am trăit într-o familie, erau anumite direcții și voi ați ales Trebuia direcția să voastră. alegem. Știu că trebuia să alegeți. Și ai impresia că altcineva ieșea, era ok? Poftim? Dacă ieșea altcineva, era ok? Toți eram vipere? Inclusiv tu? Nu. Presupuneam Păi de ce nu? că din discuțiile care au fost făcute și capacităților fiecare în parte... Eu te-am mințit vreodată personal în față? M-ai întrebat pe cine o să votez astăzi? Nu, n-am întrebat pe nimeni pe cine să voteze astăzi. Și dacă mă întrebai, îți răspundeam. De asta nu mă pot numi viperă. Am înțeles. Am jucat tactic, un joc. Vouă vă plac jocurile. Da, respectul vostru. Aia nu înseamnă că după chestia asta sunt dator vouă cu ceva. Nu te-am rugat să-mi fii dator cu nimic. Am vrut să fac un gest frumos. Gestul frumos suntem și vom face în continuare. Mă voi întâlni cu voi pe stradă, suntem prieteni, n-am nicio dilemă. Corect, asta am încercat. Omenește. Da? Singurul respect care pot să-l dau ei este că m-a bătut. Felicitări. Felicitări ție. Mulțumesc. Cam atât, capitane. Drum bun, Darius. Am emoții incredibil de mari. Nu știu ce să fac, ce decizie să iau acum. Ceva se va întâmpla și sunt tare curios ce. Sunt foarte aproape de a-mi da seama cine a fost în spatele întregii strategii.
Nu se așteptau să fie lovitura din partea mea. Vor fi încercări grele de aici încolo, pentru toată lumea. Și se aruncă către înainte. Iată cum luptă cele două perechi de luptători. Este un duel al mușchilor, un duel al psihicului, însă este și un duel al voinței. Bravo! Bravo! Vezi cu gesturile astea! Simt că mi se pune pumnul în gură și când vreau să spun ceva, mi se atrage foarte repede atenția. Nu ți-am spus să nu vorbești, vorbești și de fapte reale. Dar nu spune nimeni pumnul în gură niciodată. Nu, mie, dar cine ești tu? Stai un pic, te-ai făcut de 2 ori de la televizor și gata, ești vedetă. Hai să fim oameni înainte de a fi vedete, bine? Astăzi ai uitat să fii om.